Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, cu mesaje, bineînțeles, de la cărțile Oracol, special valabile pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem, nu mai pierdem timpul să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi pentru această lună februarie. Reconsideră, trebuie să regândești o situație, probabil, sau un eveniment. Trebuie să te concentrezi un pic mai mult, să te întorci, îmi vine să zic, să regândești acel ceva. Autovalorare, poate că e vorba despre tine aici. Poate n-ar strica să reconsideri, să începi să te gândești din nou către propria persoană. Să te gândești din nou la propria persoană, să te reîntorci la respectul de sine, la iubirea de sine, la valoare. Care e valoarea ta ca persoană? Concentrează-te pe acest aspect în această perioadă. Și avem avans. Poate că dacă reușești să te centrezi pe propria persoană și pe respectul și iubirea de sine, vom vedea sau vei vedea în următoarea perioadă cum încet, încet spargi un zid pe care ți l-ai ridicat tu sau altcineva care poate nu te lăsau. Ai stat, hai să zicem, într-o zonă mai ascunsă, poate nu te-ai arătat în ultima perioadă prea mult, dar aici vedem cum se sparge acel zid și poate prinzi mai mult tupeu, de ce nu? Dar trebuie să începi să te reîntorci la propria persoană, la a te valora mult mai mult decât te-ai valorat până acum. La capătul cărților, încredere. Poate că ai nevoie să-ți recuperezi încrederea în propria persoană. Întreabă-te ce te-a ținut strâmtorat, ce te-a ținut în spatele acestui zid în ultima perioadă. De ce n-ai putut să avansezi? De ce n-ai avut încredere în tine? Pe cine ai pus înaintea ta în ultima perioadă? Gândește-te la toate lucrurile astea, pentru că aici vorba despre a te reîntoarce, a reconsidera un aspect anume care are legătură cu valoarea de sine, cât valorezi tu, ce preț pui pe tine și ce te-a ținut blocat în ultima perioadă. Trebuie să începi, are legătură cu încrederea în propriile forțe, cu încrederea în sine, cu iubirea de sine, respectul și așa mai departe. Concentrează-te pe acest aspect care te-a ținut blocat într-o zonă care poate nu era, într-o zonă de teamă, vine să spun, pentru că aici avem o privire, această persoană are privire de ok, trec prin gaura asta, da? Am spart zidul, fac primul pas, dar sunt temător. Nu avem o privire de tupeu aici, da? Poate ar trebui, după cum am zis mai devreme, să prinzi acel tupeu. Chiar dacă ți-e teamă, avansează. Chiar dacă ți-e teamă sau poate n-ai curaj să spui despre tine că ți-e mai bine, pentru că poate nu ești obișnuit să te gândești că cea mai importantă persoană din viața ta ești tu. Pentru că balanța întotdeauna încearcă să fie bine pentru toată lumea și aici vorba despre ok, și tu unde ești în povestea asta? De ce să stai în spatele zidurilor și să nu te arăți? Reconsideră acest aspect. Foarte interesant. Hai să vedem încă 3 mesaje. Avem soarele pentru voi și mesajul este următorul. Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Nu pot să zic, nici nu am ce să mai comentez aici. Da? Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Cât de mult îți dai voie să te bucuri de această viață, de toate experiențele care vin în viața ta.
să te bucuri de tine. 5 de monede, următorul mesaj. Nimic nu este niciodată atât de lipsit de speranță pe cât pare. 5-ul de monede este cartea cerșetorului, este cartea singurătății, a fricilor, da? Este cartea abandonului, inclusiv a abandonului de sine, bineînțeles. S-a așezat sub această autovalorare. Cât de mult ai abandonat în ultima perioadă? Aici are legătură, e o etalare foarte profundă pentru unii dintre voi, foarte, foarte personală. Când s-a întâmplat abandonul de sine? Când nu te-ai mai băgat în seamă, când nu te-ai mai bucurat de viața pe care o ai, când nu ți-ai mai oferit ție niște capricii și întotdeauna poate, sau nu neapărat întotdeauna, dar în ultima perioadă te-ai gândit mai mult la alții decât la tine. Când a fost ultima oară momentul în care ți-ai pierdut până și speranța? Speranța în tot, în viață, în tine, în tot. Pentru că aici e o chestiune de încredere. Când a fost ultima oară când ai avut încredere în propriile forțe? Aici, cu avansul, e ca și cum se spune, tu poți. Poți să spargi orice zid pe care l-ai ridicat sau l-au ridicat alții în fața ta. Da. Și avem asul de cupe. Mesajul asului de cupe vine cu următoarea întrebare. Simți asta în inima ta? Ce înseamnă asta? Iubire. Îți bate inima? Simți cum ai viață în tine? Și spune că ceea ce simți în inima ta, bătăile inimilor tale, se numește potențial. Atâta timp cât ești viu și inima bate, trebuie să vine mesajul, trebuie să înveți să avansezi, trebuie să înveți să treci peste, trebuie să înveți să rupi ziduri, să spargi ziduri. Trebuie să înveți să nu te mai abandonezi, trebuie să înveți să nu te mai dai pe tine. Ca un martir, aș spune, să fie bine pentru alții și pentru tine nu. Nu-ți rămâne altceva de făcut decât să începi să te îndrepți către tine. Toate mesajele ne duc în același loc. La capătul cărților avem magicianul, ia uite. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Rămâne la alegerea ta să faci această introspecție în tine ca să începi să-ți recuperezi din nou încrederea în tine, în viață și speranța aia pe care ți-ai pierdut-o probabil în ultima perioadă. Foarte tare etalarea voastră. Hai să vedem. De la Îngerii Iubirii, mesaje pentru voi. Romantism, ia uite că vine iubirea. Pasiune, wow! Iartă și învață, dragii mei și dragile mele valanțe. Eliberează-te. Din nou vedem aici un țarc, da? Avem un unicorn într-un țarc. Mesajul este eliberează-te, sărgardul, rupe zidul. E momentul să începi să faci ceva, să ieși de unde ești. Să ieși din singurătate în cazul în care ești singur, de exemplu, da? Dacă nu sunteți într-o relație. Rupe zidul singurătății, eliberează-te de acea părere negativă, probabil, pentru că aici avem mesajul iartă și învață.
Nu contează ce s-a întâmplat din punct de vedere amoros în viața ta. Poate ai avut probleme, nu știu, numai relații toxice, persoane care te-au părăsit, tot felul de probleme în iubire. Ai învățat ceva din acele relații, ai învățat ceva din ce a vrut această viață să experimentezi, ce a vrut să-ți oglindească cealaltă persoană, ce ai învățat din relațiile trecute. Nu neapărat vorbim despre iartă. Pentru mine cuvântul iertare este într-un fel sau altul prostituat, pentru că nu putem să iertăm când ni se face foarte mult rău. Iertare pentru mine înseamnă uitare. Trec peste, adică e ca și cum nici nu merită să mă mai gândesc la ce s-a întâmplat, pentru că altfel nu trăiesc liberă din punct de vedere mental. Și stau și mă agăț de acel cineva care, vezi, Doamne, mi-a făcut, m-a părăsit, m-a batjocorit, m-a păcălit, habar n-am, și stau încuiată în acel țarc și nu este cazul. Pentru mine iertare înseamnă depășesc, nu mai las gândurile să se ducă către acea persoană, ci mă concentrez pe următoarea relație pe care urmează să o am. Nici de cum nu stau în țarc sau după gardă, da? De-aia spun că este momentul să avansați, să treceți peste experiențe urâte pe care le-ați avut din punct de vedere amoros și să avem romantism și pasiune. Sunteți guvernați de Venus. Balanța este una dintre semnele zodiacale care sunt cele mai n-aș spune neapărat romantice, atenție. Nu e vorba de a fi romantic. Nu știu cât la sută dintre balanțe sunt romantice, pentru că romantismul nu depinde de soarele în balanță, romantismul depinde de Venus. Ideea este, fiind guvernați de Venus, aveți o parte poetică, romantică, frumoasă. De ce să nu îmi vine să spun să o exploatați la maxim această energie înnăscută în voi, care vine cu această guvernatoare numită Venus. De ce să nu vă lăsați deschiși către alte relații? Nu neapărat să fie o relație, atenție. Sunt foarte multe persoane care au fost rănite în alte relații și într-un fel sau altul se închid și nu mai vor să nu mai cred în iubire. Da. Nu vreau să fiu foarte exagerată sau extremistă și să spun că pot exista persoane de 30 de ani care, de exemplu, au trăit relații urâte până în 30 de ani și de la 30 de ani în sus preferă să trăiască singure doar pentru că și-au format o părere. Așa, au băgat pe toată lumea în aceeași oală cum ar veni, femeile au băgat, toți bărbații sunt niște nemernici în aceeași oală, toți bărbații răniți au băgat femeile că sunt toate parașute și materialiste, îmi cer scuze pentru limbaj, dar cam asta e, pe românește cam așa se vorbește și nu se mai deschid. Nu trebuie să ai o relație neapărat să te spui pirostrile pe cap ca să poți să îți dai voie să experimentezi din nou. Da? Dă-ți voie dacă există cineva în viața ta care îți atrage atenția, caută acea persoană, dacă ești singur, mă refer. Dacă sunteți într-o relație și s-au întâmplat lucruri urâte între voi și tu reușești să te pui pe primul loc, pentru că aici vorbim despre încrederea în tine, despre respect de sine și așa mai departe, pentru că e momentul să depășiți ceva, da.
A ierta și a învăța nu se produce așa, lasă treacă timpul în relația mea și le rezolvă pe toate. Nu, e vorba despre a te elibera. Cum ajungem să ne eliberăm de coșmarul pe care l-am trăit, că poate am fost înșelați sau poate noi am înșelat, dar nu vrem să rupem relația cu partenerul de viață. Situații și situații, da? Ce facem în acele momente? Încercăm să vedem cum facem, să discutăm, să avem o comunicare constructivă în care să ne dăm seama sau să înțelegem de ce s-a ajuns unde s-a ajuns. De ce s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Poate a lipsit, știu și eu, ne-a luat de cap altcineva sau poate a lipsit atenția unul față de celălalt. Aici avem, ia uite ce imagini frumoase. Când a fost ultima oară când te-ai comportat așa cu partenerul de viață? Când a fost ultima oară când i-ai dat voie partenerului să se apropie atât de mult de tine? Balanța, pentru mine, din punctul meu de vedere, este un semn zodiacal destul de contradictoriu, pentru că este un semn de aer mental, guvernat de Venus, care este emoțional. Și atunci se presupune că balanța, în esența ei, conține echilibrul minte-inimă, da? Îl conține. Cel mai complicat este să ajungem să fim în acel echilibru, să fim coerenți și să fim și emoționali, să fim și mentali și emoționali. În rezumat, ce vreau să spun aici, la acest aspect romantic, să zicem, sau la partea emoțională, este că cei singuri au nevoie să, să ierte și să învețe din experiențele anterioare, eliberându-se de absolut orice concepție greșită care are legătură cu iubirea și să se deschidă în a fi și ei mai romantici, în a-și expune dorința de a cuceri din nou, pentru că aici vorbim despre pasiune, în a se lăsa cuceriți. Da. Iar pentru cei care au o relație, aici este vorba de a discuta constructiv, comunicare constructivă în legătură cu lucrurile care s-au întâmplat în relația noastră, trebuie să le rezolvăm și să depășim și să știm că trebuie să introducem din nou această apropiere între noi doi. N-are cum să existe o relație sănătoasă dacă cei doi parteneri nu se caută unul pe celălalt, aș spune. Da. Hai să vedem. Ok. S-a întors. A tot ieșit mesajul ăsta, nu știu ce s-a întâmplat în luna asta, februarie, pentru multe persoane din mai multe zodii a ieșit acest mesaj de blesteme și magie. Da? A ieșit vrăjitoarea. Nu știu dacă aici mie nu-mi place absolut deloc să vorbesc despre vrăjitorie și despre magie neagră sau... Nu că nu cred că există, dar nu vreau să-i dau atât de multă atenție, da? Poate unii dintre voi credeți că sunteți blestemați, poate unii dintre voi credeți că, vezi, Doamne, vi s-au făcut blesteme sau, mă rog, vi s-au făcut farmece, că vi s-au legat cu cununile și alte chestii. Mare grijă cu ceea ce spui, pentru că aici propriul tău coșmar ți-l poți provoca inclusiv tu, singur. Da? Avem copacul, stabilitate și creștere. Și avem monezile, noroc și bani sau noroc la bani. Pentru unii dintre voi poate că este vorba despre părerea voastră despre blesteme și alte chestii are legătură cu partea financiară. Ca și cum, doamne, n-am noroc niciodată. De câte ori ajung să cresc un pic și să fiu un pic stabil din punct de vedere financiar, pac, se întâmplă ceva, nenorocire, nu știu ce aici, magie neagră sau, cum se zice,
Nenoroc, nu? Nenoroc ce era ghinion, dacă nu venea în minte. Tot timpul am ghinion, domne. Tot timpul. Când cresc un pic, gata, vine ghinionul și mi-a tot. Poate că și dacă ai noroc la bani, pe o parte, după aia vine ghinionul, aici e posibil să fie vorba despre faptul că nu ești constant în creștere și stabilitate. Poate că tot ceea ce câștigi cheltui, atenție, poate fi asta, nu știu de ce mi-a venit mesajul așa. Și normal că după aia nu vin ghinion. Păi nu, că uite, acum mai merg vânzările, până acum am făcut 15.000 de milioane luna trecută și acum într-o dată, dar tu poate nu te vezi pe tine că ai cheltuit toți banii, că te-ai lăfăit sau alte chestii. Poate fi și asta, da? Pentru alții dintre voi este atenție, mare atenție. Pentru că dacă tu crezi că ai ghinion în iubire, că, domne, n-am și noroc de cineva cu care să am o relație stabilă, să construiesc, să prind rădăcini într-o relație și să creștem împreună, nu știu ce, atenție, poate fi din cauza că poate ești materialist, poate tu vrei doar un partener care să-ți ofere stabilitate financiară sau independența aia în care știți cum sunt acum în ziua de astăzi toată lumea vrea persoane independente, domne, să fie pe picioarele ei. Bărbații vor femei puternice, dar nu știu ce să facă cu ele. Femeile vor bărbații care să aibă imperii, de ce nu? Dar ce-ar fi să fii tu? Să te simți tu bine cu tine însuți, pe picioarele tale, în felul în care tu te simți bine pe picioarele tale. Nu trebuie să ai 15.000 de saci cu bani aici. Întreabă-te dacă nu cauți într-un partener de viață stabilitatea financiară mai mult decât stabilitatea emoțională și creșterea împreună cu partenerul de viață și după aia numești blestem sau ghinion. Întreabă-te dacă nu cheltui mai mult decât ar trebui și numești ghinion ceea ce se numește a fi mână largă. Avem succes și orgoliu. Eu cred că ești o persoană care poate să facă multe, o persoană care poate să atingă mari succese în viață, dar ești prea orgolios să accepti anumite hai să le numim defecte pe care le ai. Ar trebui să fii reconsideră aspectul ăsta la tine. Nu mai numi ghinion ceea ce nu e de fapt ghinion. Sau nu te ascunde în spatele cuvântului ghinion sau blestem, ci privește lucrurile sau situațiile din viața ta așa cum sunt. Ca să poți să le repari, ca să poți să reconsideri ce ar trebui să faci data viitoare mai bine, ca să nu mai faci, să nu mai cazi în același punct. Interesant. Hai să vedem încă 3 mesaje. Pentru că aici este vorba și despre a ierta și a învăța, nu neapărat doar pe plan amoros, a ierta și a te ierta și a învăța și din propriile tale greșeli, a învăța din propriile mele dezastre pe care le-am produs, pentru că cu toții, da, ne place sau nu ne place să recunoaștem, cu toții greșim, cu toții facem, hai să spunem așa, anumite lucruri pe care după ceva vreme avem păreri de rău și ne blamăm pe noi și ne chinuie gândurile, da? Gândește-te și la acest aspect, pentru că nu neapărat pe plan amoros, insist, pe orice plan al vieții noastre. Cât de mult poți recunoaște în tine, pentru că aici vorbim despre orgoliu, cât de mult poți recunoaște în tine greșelile pe care le-ai făcut ca să le
cum să zicem, ca să le remediezi într-un fel sau altul, da? Să nu le mai faci. Da. Hai să vedem. Phoenix. Cum ți se pare acest final fericit? Cred că mai și la voi, cu alte ocazii, mă mâncă nasul. În alte etalări acest mesaj. Avem o persoană care a aruncat cartea la pământ, a citit o carte, a ajuns la finalul acelei cărți și este cumva învrăjbit, așa, este cumva supărat pe divinitate și se răzvrătește. E ca și cum aici, Doamne, Doamne, a scris un final pentru un anume eveniment din viața ta și ție nu-ți place. Poate e ceva ce ai pierdut și poate că trebuia să pierzi ca să înveți ceva. Poate o persoană, ai pierdut o persoană, ai pierdut un tren, ai pierdut ceva. Acel ceva ce ai pierdut a trebuit să-l pierzi pentru că ai ceva de învățat acolo. Nu te supăra cu universul și cu destinul sau cu cine vrei tu. Întreabă-te de ce nu-ți place acel final, pentru că esența acestei cărți, acestui mesaj este pasărea Phoenix, renaștere din propria cenușă. Trebuie să înveți să te naști din nou, dacă vrei. Mâine e o nouă zi sau azi e o nouă zi, pentru că aici avem mesajul în spaniolă, în spaniolă se zice mañana, adică mâine sau dimineață. Aș spune astăzi e o nouă zi. În fiecare zi e o nouă zi și mâine e o nouă zi în care te poți trezi altfel, în care poți să conștientizezi că este o zi total diferită de cea de ieri. Dacă vrei să vezi lucrurile așa, dacă vrei să le vezi doar negre, e alegerea ta. În fiecare zi poate să fie o zi neagră pentru tine. Ce-ți spui în primul rând când te trezești dimineața tu? Cu ce față te trezești? Aici avem o persoană veselă. Zâmbește. Această persoană zâmbește, în jurul ei așa sunt peștișori, probabil că, uite, peștișori și aici și e ca și cum trăiește într-o lume de poveste. Ce fel de mâine te așteaptă pe tine? Ce fel de mâine vrei să ai mâine? Și avem meriți zahăr, nu sare. Regina răului aici avem. Scris primul mesaj. Avem două mâini de vrăjitoare așa. Aceeași conotație de gheare ca aici. Eu tind să simt aici, sau tind să cred, dar insist foarte mult în mine, se dă așa un sentiment, am un sentiment că foarte mulți dintre voi sunteți cei care, practic, vă alimentați cu lucruri care nu vă sunt benefice, cu idei greșite, cu judecăți de ce nu, cu anumite fixisme, pe toate planurile. Aici nu vorbim doar despre iubire. O credință ciudată, înrădăcinată, că de ce mie mi se întâmplă toate lucrurile astea.
Am senzația foarte, foarte puternic. Aici e ca și cum se spune că în fiecare zi e o nouă zi. Trebuie să faci cumva să ieși din acest cerc vicios. Acest cerc în care tu, într-un fel sau altul, cărțile vin să-ți spun că trebuie să reconsideri ce s-a instalat în tine, care are legătură cu lipsa respectului, cu frica de a avansa și cu încrederea și această încredere și iubire de sine. Pe acolo caută. Nu pot să zic altceva. E cazul să te centrezi foarte mult pe tine și să te gândești, să-ți spui ție, să-ți răspunzi la întrebarea de ce nu-mi place cum e viața mea, de ce nu-mi place cum finalizează lucrurile în viața mea și ce pot să fac în fiecare zi mai mult și mai bine pentru mine. Meriți zahăr, nu sare, oferă-ți ție însuși lucruri frumoase, însă-ți lucruri frumoase, nu te mai alimenta cu porcării, îmi vine să zic. Nu pot să zic altceva, wow. Da, nu mai am altceva pentru voi, vă pup, ne vedem data viitoare.